Pe eu îmi bag joc de ei. Beau, că-mi place să sug. Dacă ne-o zis muierea mea, cumpără la mama. Ce iubesc, mic, eu pe tine te vreau mâncu spizda ta. Eu pe tine te vreau limbu spizda ta, mica mea. Tanto un culo non mi c'è uno, come per farlo. Vieni a comando. Cosa fai? Quanto moriamo? Hai detto che sono quanto moriamo. Chi è il meglio di smettere? Tu știu, Uite. uite.